și suferință. Asta a fost aici, abuzuri și umilință. Și cea mai mare parte a populației a înțeles astăzi de ce a trebuit să ajung aici. Eu când am plecat, România era o țară prosperă, cu venituri mari pe care le aveau românii. Din păcate astăzi este o dictatură feroce. PSD-ul a devenit un partid de operetă, condus de oameni lași. Domnule Dragnea, unde veți munci? Ce veți face în perioada următoare? Ce planuri aveți? Ce veți face de acum înainte? Alături de familia dumneavoastră? În primul rând vreau să mă caut de sănătate și să văd ce mai pot repara din ce s-a stricat aici. Sănătatea mea a fost afectată într-un mod foarte serios. Sper să găsesc soluție și să-mi revin. Voi munci la firma fiului meu. În politică voi intra dacă o să găsesc răspunsul la două întrebări. Dacă mai am cu cine și dacă mai am pentru cine. Numai că praf. Nu e condus, PSD-ul nu e condus. Este în buzunare SRI-ului. În buzunarele SRI-ului, PSD-ul? Pe ce vă bazați? N-ați văzut că lor li se dă voie doar să vorbească la meteo?